Bun venit tuturor la o nouă întâlnire din seria de gândire strategică. Așa cum bine știți, în această serie avem conversații, ateliere pentru dezvoltarea gândirii strategice, această abilitate minunată care ne ajută să luăm decizii despre ce facem mai departe în diferite contexte. Cei care ați fost și data trecută, ați văzut că invitata mea de data trecută, Raluca, a lansat raportul despre viitorul muncii și acele scenarii despre cum ar putea să evolueze munca noastră în următorii 5-10 ani. Și azi o să continuăm acest filon de conversație despre acest aspect foarte important în viața noastră și anume munca pentru noi ca profesioniști, alături de invitatul meu David Timiș și vom face zoom in pe zona de impactul AI asupra viitorului muncii. Două cuvinte despre David și apoi intrăm într-un fireside chat într-o primă parte și apoi o să vă invităm întrebări și discuții libere. David, am bucuria să-l cunosc de mult timp, de mulți ani, cred că de pe vremea când ai fost delegat al României la Națiunile Unite. David, cred că atunci ne-am intersectat și acum din rolul tău și din munca pe care o faci la Bruxelles, la Generation, ca Global Communication și Public Affairs Manager, ca Senior Fellow in AI Governance la Global Governance. Adică din aceste multe pălării asta m-a fascinat și m-am gândit așa să avem această conversație tocmai pentru că ai ajuns să interacționezi, să ai conversații, întâlniri, discuții, research cu foarte multe tipuri diferite din societate, și cu părinți și copii, și cu policy makers, și cu cei din zona corporate. Și bun venit! Mersi, bine v-am găsit, bine te-am regăsit pe tine după, într-adevăr, ani de conexiune, dar în care, evident, conexiunea când nu mai e și fizică, cum nu mai sunt în București, s-a mutat online, e mai greu un pic să stai în touch, dar mă bucur că ne regăsim cu ocazia aceasta. Și David, ca să începem așa, să încălzim conversația pe subiectul de impactul AI, poate ai putea să ne zici așa câteva puncte de plecare, care sunt lucrurile mari pe care le vezi pe subiectul ăsta. Știu că tu de obicei ții keynote speeches fix pe subiecte de genul ăsta și conexe, dar nu știu, ca niște aspecte mari, relevante pentru conversație și apoi să ducem firele mai departe. Da, ce văd eu în primul rând e că e un mare gap pe care eu îl numesc de situational awareness gap între ce experimentează mare parte a populației cu ce se întâmplă la the bleeding edge, în avangarda, cum aș putea spune mai pe românește, la OpenAI, Anthropic, în bula asta tech care continuă să evolueze, pentru că de asta de multe ori ce auzim de la un CEO de la Anthropic sau de la anumiți ingineri de la, repet, OpenAI, Anthropic și Google DeepMind, care sunt principalele trei companii care conduc cursa asta al dezvoltării modelelor de AI cât mai performante. De multe ori ce vedeți în mass media că apare sau în tweet-urile lor sau în postele lor pare așa un pic fantasmagoric, pentru că eu știu, vorbind cu unii dintre ei, că da, realitatea e cam cum o descriu și dânsii, doar că nu a ajuns și la mare parte a populației acea realitate. Nu am avut cu toții chiar aceleași aha momenturi cum au avut poate cei care au avut acces deja la, nu știu, Project Mythos, la ultimul model lansat de Anthropic, care că nici măcar nu e deschis pentru marea masă a populației, să zic așa. Deci, cumva trăim într-o perioadă în care there's a big situational awareness gap. Singurul mod prin care eu reușesc să bridge that gap și I take pride in the fact that I manage to still do it, pentru că e foarte greu să fii la curent cu tot ce se întâmplă și mi-a luat mult timp, fiind pasionat de asta și de mulți ani, dinainte să fie cool, fac treaba asta. Nu sunt încă un vânzător apărut după 2022, cum din păcate sunt prea mulți, mai ales în România. Eu de prin 2016, când eram la Google, în Google România, am lansat atelierul digital care presupunea recalificarea tinerilor sau digitalizarea lor și punând la punct acel program, de la început mi-am pus
chiar ca și delegat înainte cu câțiva ani, problema de ok, care vor fi competențe viitorului, cum va impacta tehnologia următoarele generații, ce competențe digitale trebuie să dobândească tinerii și nu numai. Și asta era perioada la Google, când Google devenea un fel de AI first company, se schimba cumva paradigma intern și era o provocare și pentru noi ca angajați atunci în 2016 să înțelegem ce presupune asta pentru noi, pentru mine ca Grow with Google Program Manager, ce făceam atunci, și pentru colegii mei. Dau contextul ăsta pentru că, revenind la idee, singurul mod prin care pot fi la curent cu tot ce se întâmplă în afara timpului mare și mult care îl dedic, e că stau la o intersecție unică, aș putea să spun eu, sau foarte puțin găsită de a lucra atât într-un ONG care se ocupă cu recalificarea personalului vulnerabil. Generation e un ONG lansat de McKinsey & Company, firma de consultanță, și în ultimii 10 ani am ajuns să fim ONG-ul care e în top 3 probabil ONG-uri care se ocupă de recalificarea și plasarea pe piața muncii a persoanelor vulnerabile, iar noi preponderent plasăm persoane vulnerabile în joburi în industria tech, în 17 țări de pe 5 continente, deci am o grămadă de data point-uri pe care le culeg din jobul de zi cu zi, în care am văzut înainte să apară anumite rapoarte de la Harvard sau Stanford sau în mass media că AI e disruptiv, și mai ales pentru persoane entry level, cum după a început societatea să se trezească la realitatea asta, un pic, 6 luni diferență, un an diferență, cam asta a fost, cred că, gap-ul. Pe lângă asta, eu lucrez cu companii. Apropo de una dintre întrebările adresate sau mențiunile unui participant, eu am propria firmă prin care țin atât training-uri, cât și keynote speech-uri, cât și consultanță de AI adoption pentru companii de la Pfizer, Coca-Cola, companii belgiene, chiar și românești. Și așa am șansa să văd care sunt provocările cu care se confruntă oamenii în companii. Și aici, eu cumva lansez acum niște idei care le putem despacheta mai încolo. Deci, la nivel de individ, e cu ce fac la Generation, e cu ce fac ca și career coach, că deși nu mai am atât de mult timp cât am avut în pandemie să fac asta, sunt un certified career coach și mi-au multe data input-uri de la oamenii pe care îi consiliez și cu care lucrez. Deci career coaching e parte de consultanță pe care o livrez, și cealaltă parte foarte importantă pentru mine și care cred că e de biggest added value, mai ales fiind în Bruxelles, un oraș al policy, nu neapărat al inovației sau al moving fast and building things, e faptul că investesc în tech. Am fost early pe semiconductoare, early în Palantir, early în Micron, multe companii care cumva mi-au dat, cum să zic, șansa să-mi dau seama că information is still power, și faptul că eu ajungeam la niște informații un pic mai repede decât alți oameni, sau eram pur și simplu destul de pasionat să citesc toate thread-urile pe care le găseam pe anumit subiect, mi-au dat șansa să aflu de anumite lucruri un pic mai devreme. Și fiind atât de, cum se spune, când ai și bani implicați în joc, ești mult mai atent la lucruri și mult mai atent la partea de where does the puck go, pe partea de inovație. Asta îmi dă iarăși încă un unghi care mă ajută foarte mult în a-mi da seama cât de mare e disrupția, cât de mare e riscul pe partea de workers, de knowledge workers, și cât de puțin suntem pregătiți ca și societate să ajutăm oamenii să facă tranziția potrivită în perioada asta care totul se întâmplă atât de repede încât, repet, puțini oameni au și timp să realizeze ce se întâmplă. Cum fiecare avem propriile bătăi de cap în zilele de zi cu zi, la muncă, acasă, e foarte greu să-ți pui întrebarea, și ce mai face AI-ul? Unde a ajuns dezvoltarea? Cât de bune sunt modelele și cât de mult îmi va impacta munca de zi cu zi ultima iterație a, nu știu, Claude sau GPT. Și mă opresc aici, dar am vrut doar să dau un pic de context, că atac problema, să zicem așa, din foarte multe unghiuri, și asta îmi dă cu siguranță acest cumva bird's eye view asupra problemei, care e foarte greu să ai decât dacă petreci mult timp în fiecare din aceste paliere, să zic așa. David, cred că este un început de conversație perfect, tocmai în ideea asta că poate și pentru colegii care sunteți alături de noi, poate vă vin idei, întrebări, să make the most out of this hour cu David, știi? Altfel eu o să continui, David, să te întreb fix pe filiera asta de întrebări pe care le-ai pus tu pe masă. Cât de mare vezi tu că e acest disruption sau semnele triangulate din aceste multiple lentile? Cam cum vezi tu magnitudinea?
Și aici poate ne ducem și spre cum vezi sau anticipezi zona de AGI, de Artificial General Intelligence, Sigur. din toate aceste surse de insights pe care le ai. Eu mult îmi folosesc ca proces de gândire, pe lângă ce citesc, șansa de a împărtăși insight-urile și folosesc LinkedIn ca platformă pe care de mai mulți ani mă focusez. Și apropo de întrebarea ta, chiar săptămâna asta postasem ceva care cumva ajută în a înțelege mai bine cât de unprecedented sunt timpurile prin care trecem și momentan multe din schimbările astea au loc preponderent în America și în China, dat fiind faptul că sunt țările care conduc, să zicem așa, cursa asta atât la nivel de dezvoltare a tehnologiei cât și adoptarea ei. Pe partea de adoptare, Europa nu stă chiar atât de prost, dar pe partea de dezvoltare, evident, suntem pe nicăieri și asta e o problemă care des e discutată în Bruxelles și în alte capitale europene. Cu postarea asta ce vreau doar să arăt e că practic problema care se pune e în felul următor, din punct de vedere economic, care cumva zona care mă interesează pe mine în principal, the impact of AI on work, on economics, e faptul că trăim printr-o perioadă în care dacă investești în bursă, ești cu siguranță mult mai avantajat, cel puțin până vine următoarea corecție, decât ca salariat. Și gap-ul ăsta continuă să crească, dacă vedeți cei care ați intrat pe postarea care am share-uit-o de pe LinkedIn. Deci e un gap care continuă să crească și crește cumva cu o proporție covârșitoare. Ce cred că și mai periculos sau poate, hai să nu zicem periculos, dar curios, că încă nu e periculos, încă e doar curios, e faptul că the labor share, cumva procentajul de alocat GDP-ului care vine din munca oamenilor a scăzut în ultimii ani, asta doar în state, nu e o cifră globală, dar în state a scăzut la un procentaj care e mai mic decât niciodată, de când se înregistrează date, de când biroul de Labor Statistics din SUA din 1947, de când înregistrează date pe tema aceasta, dintr-o dată cât de mult contribuie angajații la creșterea GDP-ului a scăzut la o cifră low record, pe când din ce în ce mai mult ce contribuie capital, e partea de AI infrastructure build-out, e partea de AI deployments, e partea care practic nu are nevoie de oameni sau nu de la fel de mulți oameni ca în trecut. Și asta pentru mine e o problemă fundamentală. AI, și sunt tech optimist și da, după 4-5 ani la Google sunt destul de, cum să zic, AI și technology pilled, sunt pro-dezvoltare, dar cred că nu ne punem destul de mult la nivel de societate întrebările astea de ce impact va avea asupra noastră, atât ca angajați, ca și cetățeni, pe partea de meaning, de well-being, și prea mult e accentul pus doar pe eficientizare, productivitate, automatizare, care clar, pe termen scurt e bine pentru o companie sau alta, dar pe termen lung nu neapărat pentru cetățeni și pentru societate. Și ca ultimă paranteză, ce e foarte important ca să fac legătura cu AGI, cu Artificial General Intelligence, noi uităm foarte des faptul că suntem privilegiați să trăim într-o democrație. Vedem în România că democrația e foarte fragilă în continuare, chiar și la 30 de ani de la căderea comunismului, dar istoric vorbind, umanitatea n-a fost democrație atât de mult timp. Democrația e the outlier, e excepția. Noi am fost, ca istoria umanității, preponderent dictaturi, autocrații, nu democrația a fost principalul mod de conducere, mod de guvernare. Ce face democrația relevantă, pe lângă multe altele aspecte, care sunt poate evidente, faptul că tu, într-o țară democratică, plătindu-ți taxele, fiind un om cinstit, cu acele taxe care merg la stat, prin plătirea lor, tu beneficiezi de multe servicii, de poliție care te protejează, teoretic, de un sistem de justiție care funcționează, teoretic. Zic asta raportat la ce se întâmplă în România și nu numai. Dar ideal e că totuși ai ceva beneficii pe partea asta, că tu contribui cu un salariu, plătești taxe și ți se reîntoarce ceva la final de lună, la final de zi, pe partea de healthcare, educație și așa mai departe. Și foarte important, decidenții sunt clar interesați să se asigure că cetățenii au măcar un minim de beneficii, pentru că așa se vor asigura că vor fi votați și să rămână la putere sau să fie la putere dacă nu sunt deja. Asta apropo de ce fac populiștii și în România și în alte locuri. Problema e că într-o societate în care partea asta de labor share contribuie mult mai puțin la GDP decât în trecut și care continuă să scadă, vedem până unde, dintr-o dată decidenții care poate unii dintre ei au deja sau vor avea tendințe mai dictatoriale, mai autocratice,
să spună păi stai un pic, adică eu acum trebuie doar să influențez sau să iau alături niște big tech leaders care au oricum în mână economia oarecum, prin faptul că tehnologia pe care o dezvoltă duce la creșterea asta economică extraordinară și da, dacă influențez pe ei, nu am neapărat nevoie să îmbunez toți cetățenii, că oricum nu mai joacă un rol la fel de important. Și da, să zicem așa, scuza care o folosesc mulți tech leaders, că le dăm tuturor UBI, Universal Basic Income, și o să fie ok. Eu văd lucruri un pic diferit și nu cred că asta e soluția ideală și da, cred că cu acest power concentration care deja îl vedem în state, că state, repet, e locul în care poți vedea tendințele astea, care încă nu sunt în Europa neapărat atât de pronunțate, în state lucrând atât de aproape administrația prezidențială cu companii tech, mână în mână aș putea spune de multe ori, e clar că e o societate de elită cumva care își ia decizii nu neapărat tot timpul în interesul populației și asta duce pe lângă trendurile oricum deja existente la o creștere și mai mare a inegalității între oameni și, foarte important, între țări. Că, vedem, țările care vor dezvolta tehnologia asta și care o vor adapta cel mai repede vor avea o creștere economică mai mare și vor putea, dacă sunt deștepte, să reinvestească acele creșteri economice, acele burst-uri de productivitate teoretic, în beneficiul societății, dacă, repet, sunt wise. Mă opresc aici un pic, am pus iarăși multe lucruri pe masă, dar cumva pe partea asta economică văd eu foarte interesantă, foarte curioasă perioada prin care vom trece în următorii ani. Și David, dacă e să continuăm pe paranteza de AGI, pe lângă contextul economic și sociopolitic, să spun așa, pe care l-ai pus pe masă, vezi semne tocmai prin această expunere și ca early investor în diferite companii The Edge, semne de aceste AGI care ar fi pe bune și dacă da, în ce definiție? Că știi, au început să circule multe definiții. Da. E o întrebare bună de definiție, pentru că definiția continuă să se schimbe și nu e o definiție agreată cu adevărat de toată lumea. Dar definiția cea mai de bază e ce era, de fapt, și la baza misiunii OpenAI. Dacă ne uităm, între timp au schimbat-o din motive de PR, dacă nu mă înșel. Era dezvoltarea unui sistem AI that can do all economically viable work, care poate să automatizeze toată munca economically viable, care duce la economia pe care o avem acum și la o creștere economică. Cam asta era definiția lor. Eu deja pot să spun din prima că nu văd riscul să fie, cel puțin într-o primă fază, la the whole economy, ci mai mult la the knowledge economy, la partea ce facem probabil cu toții care suntem aici, munca în economia asta cogniției, nu neapărat munca manuală. Cred că va mai fi un mic gap, nu știu cât de mare, de luni, de ani, între acel moment sau serie de momente care sunt AGI sau Transformative AI, dezvoltarea unui sistem AI foarte, foarte capabil. Project Mythos de la Anthropic, mulți au spus sau spun că ar fi poate un prim semn, deși mai sunt câteva milestone-uri de realizat, de la creșterea memoriei, reinforcement learning, sunt câteva milestone-uri care încă ar trebui atinse până să putem chiar vorbi de AGI cu adevărat. Dar, da, până să ajungem la traduce acel AGI, care e creierul unei entități, la un humanoid robot sau unei fabrici care face totul automatizat, nu e tot timpul la fel de ușor. Sunt semne că în China sunt și fabrici automate deja, că avem exemple de humanoid robots și în China și în SUA, dar încă nu-i vedem neapărat în magazinul de lângă noi sau încă nu ne chiar fac munca de menaj acasă. Mai e ceva, cred, până acolo, dar posibil mai puțin timp decât a trebuit mașinilor self-driving de la Waymo, care face parte din Google, sau de la Tesla, să circule liber pe străzile din America și în curând în Europa. Deci cred că gap-ul nu va fi de 10-15 ani între AGI moment pentru knowledge economy și AGI moment pentru the physical economy, manual work, nu știu, electricieni, constructori și așa mai departe. Dar va fi clar un gap. Bun, David, și pe acest manual work, fix avem o întrebare de la Sorin. Cum vezi acum disruption-ul la nivelul acestor workers pe physical work? Adică sunt semne că e un impact acum, cred, mai near term, comparat cu acest termen mediu-lung de care ziceai?
Da, impactul e doar pozitiv, dacă e să ne uităm, sau nu doar, dar preponderent pe Mhm. pozitiv. Între timp mă uit cât vorbesc și la o postare că, iarăși, voi Da, atinge dacă cumva mai la ai, du share, știi? Da, eu voi atinge cumva foarte basic acum răspunzând la întrebarea asta, dar chiar am postat pe tema asta cum ce e foarte interesant, boom-ul principal care duce la situația asta oarecum pozitivă pentru manual work e boom-ul în data centers, în data centre care se construiesc nu doar în state, unde clar e, cred că, liderul detașat, dar și în Franța, Germania, în țările nordice, în China, evident. Și data centerele au nevoie de electricieni, au nevoie de oameni care să instaleze turbine de gaz, panouri fotovoltaice. Deci cumva e un boom de demand pe care îl văd și la Generation, de apropo, noi nu facem doar tech placement, facem și green economy placement și healthcare placement și în ultimii ani, făcând o paranteză, clar am văzut un drop în cât de mulți oameni am putut angaja în industria tech, noi fiind pregătind oameni pentru joburi entry level, dar am văzut un boom extrem de mare, mai ales în Europa pe green economy și healthcare în general, asistente medicale, deci nu doctori, nu pregătim doctori în Mhm. programele noastre de 3-6 luni, ci asistente, persoane care au grijă de oamenii vârstnici, de copii, în fine. Deci e un boom clar pe anumite sectoare ce e interesant, manual work și empathy work sau emotional work. Uh, Terapeuți, chiar și career coaches, cei care fac munca mai ales la nivel executiv. Eu pot să spun că clar am văzut un drop în clienți de când cu Generative AI, pentru că target audience-ul meu era young professionals care sunt mult mai probabil, cum să zic, AI pilled sau AI adoption ready și clar, pentru multe dintre întrebările de bază care mi erau adresate acum 4-5 ani ca și coach, acum e un AI care le rezolvă destul de ușor. Dar chiar și pentru coaching e încă un huge opportunity, dar mai ales la nivelul de executive coaching sau când faci parte de coaching emoțional, relațional, acolo cred că e încă o nevoie umană. Pe Manual Work o să share o postare de data center. Ce problemă văd deja e faptul că odată ce sunt construite și când, evident, crește nivelul de demand de oameni care să le construiască, nu foarte multe dintre joburi rămân. Deci e un spike de moment, după care acea comunitate care teoretic a beneficiat de crearea unor joburi le și pierde. Cu atât ce sunt construite data centerele și mai ales dacă oameni din comunitatea respectivă au fost angrenați în construirea lor și cumva li s-a promis că, uite, sunteți bine plătiți, nu știu, 6 luni către 2 ani cât ar dura, să zicem, on average, un data center depinde de mărime, dar după revii acasă, că nu, odată ce e construit, nu e nevoie de la fel de mulți electricieni, e nevoie de câțiva care să facă maintenance, probabil. Deci, e o problemă și asta, că avem un spike acum, dar care chiar și în contextul actual nu știu cât de mult o să țină, deși acum e clar un supply-demand gap, iar în viitor e doar, cum am zis, pericolul care e de unknown, ce impact va avea un AGI moment pentru physical work, pentru manual work, pentru humanoid robots, pentru fabricile care deja în China sunt exemple de dark factories, se numesc fabrici care Mhm. sunt în totalitate automatizate. Nu sunt oameni acolo, sunt probabil supervisors care vorba aceea, să mai verifice ceva remotely, dar deja am atins și fără AGI un nivel de automatizare care, repet, tehnologia avansează mai repede decât capacitatea noastră să o implementăm, că deja există, să zic așa, doar că nu e încă în Europa cât de mult e în China, dar știu că și în Europa, în Slovacia am avut un speech la un moment dat și în Slovacia mult din industria țării ține de auto manufacturing, de fabrici ale companiilor nemțești care le-au mutat în Slovacia că era mai ieftin, forța de muncă mai ieftină, care acum sunt super disrupte de faptul că forța de muncă mai ieftină nu mai e așa de ieftină când, virgulă, concurezi cu fabricile din China care sunt state subsidized și care sunt și automatizate pe lângă. Deci cumva e unequal competition și asta face economia Europei să sufere, printre alte probleme pe care le avem. Nice. David, o să mai am eu două întrebări și apoi o să invit colegii să intrăm în partea asta de Ask Me Anything, like discuții libere și toate cele. O întrebare e știi, când ai pus tu pe masă toate lentilele, cred că e util să mergem un pic și în zona asta de companii de sectorul privat. Aici, care vezi tu starea curentă a lucrurilor, eventual să ne spui și din diferențe între diferite țări la care ai fost expus, uite cum ai zis acum de Slovacia, Belgia și altele, pe
cum vezi starea curentă în companii în ce privește adopția AI, integrarea în diferite zone operaționale sau în R&D sau orice insights ai pe partea asta? Da, deci pe partea asta e clar uneven adoption, atât la nivel de companie, atât la nivel de țări. Pot să vă împărtășesc aici rapid ca să nu stau eu să trec prin prea multe țări. E un raport lansat recent de Microsoft care l-aveam deschis, Global AI Diffusion, și Microsoft fiind embedded în atât de multe companii la nivel global, dat fiind Microsoft Suite de tool-uri, puteți vedea destul de clar cam care sunt the leads și așa pentru un teaser pentru cei care nu intră chiar acum, e evident state din sud-estul Asiei, cum e Coreea de Sud, Emiratele Arabe Unite, dar avem și Franța și Irlanda și Olanda și Belgia nu foarte departe, care ar fi care cresc adopția foarte rapid. Deci cumva de asta am zis anterior că Europa as a whole nu stă atât de prost. România stă în schimb execrabil, atât la nivel de cetățean și, repet, nu suntem noi reprezentativi aici, cu siguranță suntem, dat fiindcă suntem în conversația asta, probabil toți dintre noi la masă aici, early adopters, dar raportat la nivelul populației, România stă prost și la nivel de individ și la nivel de enterprises care folosesc AI și asta ține foarte mult de educație, mai ales pe partea de la nivel de individ. Educația noastră fiind de ani de zile în situația în care e greu când vine o nouă tehnologie să incorporeze ușor și smooth în curiculă și așa mai departe. Iar la nivel de companii ce pot să spun e că poate, nu știu, șocant sau mai puțin șocant, eu lucrez și cu universități. Sunt chiar acum un program, azi am început, înainte am avut o sesiune, deci în asta n-am putut intra mai repede, dar am intrat la timp, care e Asia Europe Foundation Innovation Lab, un program care duce împreună researcheri, academicieni și oameni ca mine care cumva sunt între mai multe domenii pentru a răspunde la întrebarea How can universities prepare society for a world of AI, for a world with AI? Și una dintre persoane chiar menționa ceva ce văd și în companii, în universități, în multe din ele, de multe ori presiunea de a folosi AI, că e o presiune, ăsta e cuvântul potrivit, vine top-down, exact ca și în companii, în care executivii, fie din proprie inițiativă, fie presați de shareholderi, hai să folosim AI, hai să rapid, să fie hype, tot ce vrei, și angajații sunt speriați, nedumeriți ce se întâmplă, la fel și profesorii, mulți dintre ei. În Belgia chiar e un întreg proces, să zicem așa, început, în care au apărut în presă anumite articole ale asociației profesorilor care cumva s-au unit împotriva rectorilor de la universități de top din Belgia ca să se opună adopției AI, ceea ce nu mi se pare evident ca om care e pro-using AI, nu mi se pare deloc abordarea potrivită, dar înțeleg de unde vine problema. Vine problema din, repet, o decizie luată top-down, fără consultarea oamenilor care sunt impactați de respectiva disrupție, de respectiva tehnologie care trebuie adaptată. Că, iarăși, executivii, la fel ca și rectorii, știu că poziția lor e destul de antifragilă pentru moment și știu că e o chestie care vor și să laude că e folosită la compania lor sau în universitatea lor, dar nu se gândesc destul de mult din ce văd eu la care e impactul de fapt asupra angajaților. Repet, fie angajați knowledge economy workers sau profesori. Și de aici intervine frustrarea, rezistența la schimbare și alte probleme care mă fac să ajung la esența răspunsului meu, de fapt, care e adopția AI nu e unde e, nu pentru că tehnologia nu e destul de dezvoltată, ci pentru că e o reală rezistență la schimbare care provine din această grabă care a cam stricat treaba pentru multe organizații, că au încercat să pună carul înaintea boilor, că n-au adresat întrebarea de bază ce probleme de fapt avem și ce probleme vrem să rezolvăm cu AI, ci s-au gândit imediat care sunt toate problemele și hai să aruncăm AI să vedem where does it stick. Și da, de asta au apărut rapoarte anul trecut, dacă nu mă înșel, la MIT, care spunea că, nu știu, 92% of AI pilots fail, era totally fake news, nu e un procentaj atât de mare, dar clar, probabil că e către un 40%, dacă nu chiar 50%, fiind atât de multe companii care s-au grăbit și nu au implementat bine. Deci cumva, și asta apropo, ca ultimă paranteză, AI layoffs, e un trend în state acum să anunți în quarterly earnings că we laid off some people because AI is helping us. Realist vorbind, nu e încă
AI a avut impact asupra joburilor preponderent în a nu angaja la fel de mulți oameni, deci hiring freeze, nu layoffs în masă, momentan. Singurul rol pe care AI-ul are în a avea mass layoffs, care au fost deja, e pentru că companiile au nevoie de bani care să reinvestească în infrastructure build-out. Cisco tocmai a anunțat 4.000 de angajați care îi dă afară, Oracle 20.000. Asta nu e pentru că AI-ul le face munca încă, e pentru că au nevoie de bani ca să investească în data center, în chips și toate celelalte elemente din AI supply chain. Nice. Și ultima întrebare din partea mea. Colegi, vă rog, pregătiți-vă cu întrebări, că mai avem 24 de minute. Sunt curios, David, ne-ai zis și din zona asta de mediu universitar, sunt curios din interacțiunile cu generațiile mai tinere, elevi, studenți, din oricare dintre intersecții, să zic așa, cam ce patterns, ce tipare, ce insight-uri vin din partea respectivă. Deci pe mute un pic. Pe partea de educație, zona care cum se îngrijorează pe mine cel mai mult, pentru că până una alta, repet, păstrând aceeași ipoteză că AI e totuși un huge added value pentru oameni, deja vedem tool-uri AI care fie nu sunt folosite de anumite universități din motivele menționate anterior, fie diferența care e deja între un freemium version of the tool și un paid version e destul de mare, numai că la început în care nu era o diferență atât de mare, acum e o diferență substanțială și iarăși nu toată lumea își permite fiurile pentru tool-urile astea. Deci e un mare risc de a crește inegalitatea prin faptul că sistemul educațional se adaptează foarte greu la schimbările astea și se va adapta în continuare greu, nu văd să se schimbe la nivel global, nu doar în România. La nivel de individ, nefiind de multe ori suportul potrivit, tinerii mai ales care sunt în școala primară sau gimnazială vor face ce aș fi făcut și eu probabil la vârsta lor, între a decide să mă joc pe calculator sau să ies afară și să îmi fac tema, clar, primele două opțiuni erau mai tentante și acum am în sfârșit un sidekick care să mă ajute să-mi fac tema. Deci e o mare provocare pentru părinți, pentru profesori. Cum poți încuraja pe de-o parte adopția AI, care cred că e, până la urmă, repet, varianta care mi se pare mie ideală și care ar trebui să o facă părinții și educatorii și profesorii, dar cum să o faci într-un mod în care să nu ajungă să, în engleză sună mai bine decât în română, să handicapeze, să dea un handicap unui tânăr care dacă delegă prea mult, sau unei tinere, ajunge să nu-și mai antreneze niște mușchi ai cogniției, ai gândirii critice, de care va avea mai mare nevoie ca niciodată, pentru că pe măsură ce AI avansează, și capacitatea de a fi folosit pentru a crea deepfake-uri, pentru a crea fake news crește și cumva paradoxal vin generații de acum care termină școala gimnazială poate sau sunt și mai tinere care vor avea un mușchi mult mai puțin dezvoltat decât l-am avut noi la vremea respectivă, la vremea lor, să zic așa, având atât de mult acum tentația asta să delege mult către AI și să nu mai gândească ei cap-coadă. Sunt deja povești care le-am auzit, mai ales iarăși în state, unde de multe ori se dă ora exactă pe tema asta, de absolvent Stanford care într-o discuție cu un VC care vrea să-l angajeze, era șocat cum acest absolvent, probabil genial fiind la Stanford, mă gândesc că nu a ajuns degeaba acolo, dar care nu mai putea să facă ce se spune în engleză think on your feet, să gândească liber. Cumva, la fiecare a doua întrebare privea în jos și aproape cumva părea că procesează ceva și la un moment dat studentul a și confesat că nu mai e atât de sigur pe sine și că e atât de obișnuit să delege către ea procesul de gândire zilnic în avea o conversație, încât se simte nesigur să răspundă fără să supraproceseze și overanalyze, să zic așa. Asta e un caz, am citit despre el, altele despre care am auzit, dar e clar că e un trend care e în creștere de tineri care ajung să fie impactați deja de o tehnologie pe care poate au adoptat un pic prea rapid, fără cumva the right guardrails, fără să știe când să zică stop sau contextele în care să folosească AI. Nu am un răspuns la întrebarea asta de ce pot să facă părinții și educatorii mai bine decât să fie alături de tineri și să încerce să le explice ceea ce mi se pare trivial, dar foarte important, care e rolul unei teme, care e rolul unui eseu. Nu e doar să iei FB, nota A sau 10 sau care mai sunt notele acum,
ci e să-ți dezvolți gândirea critică, ci e să te poziționezi mai bine pentru a avea un job în viitor în lumea asta disrupted de AI. Și asta e un lucru care, deși pare trivial, eu n-am beneficiat de el în primii 18 ani din viață studiind în România. N-am prea avut profesor, dacă nu mă înșel, care să-mi fie explicat care e the meaning of memorizing something, știi? Că de multe ori e un meaning, alteori nu e. Asta ar fi un lucru. Și mai sunt și alte idei pe care le-am cules de la diversi profesori și părinți care ar putea funcționa, dar niciunul nu e un silver bullet, din păcate. Mulțumim, David. Avem deja câteva întrebări. Tudor, apoi Raluca, apoi Cristina. Te rog, Tudor. Cred că la mine te referi. Bună. Da. Ai menționat antifragil mai devreme, înseamnă că e vorba de Taleb, că doar el a extras termenul ăsta. Și cum putem să devenim antifragil ca angajați cu joburi de 2020 sau asta încă mai caut, cred că încă se mai caută sau mai există ca piață într-o piață care deja ne pregătim pentru 2030. Și ce recomanzi tu ca noi să facem? Uite, sunt de 5 luni, îmi caut un nou rol de migrare, însă în același timp mă gândesc și la reskilling în cu totul altceva, în chestii fizice, adică, în fine, cam aici sunt. Mersi, Tudor, și o întrebare extrem de utilă. Da, antifragilitate, m-am referit la faimosul Nassim Taleb, de acolo am luat și eu termenul. Și cred că ce poți să faci e un termen împrumutat de la altcineva și acum îmi scapă dacă e Jim Collins sau un alt autor, e conceptul de portfolio career. De a nu-ți mai pune toate ouăle în același coș, mai pe românește, adică ideea asta de a-ți găsi alte activități pe lângă job, care și dacă încep ca și hobby-uri în momentul de față și chestii voluntare poate, să aibă perspective, dat fiindcă ești pasionat de ele, că de acolo începe cu adevărat potențialul în a face ceva și plătit, de a le crește în ocupații care pot să fie chiar o viitoare carieră. Cred că riscul cel mai mare acum, în perioada asta în care literalmente nimeni nu știe ce se va întâmpla, nici eu, nici un alt expert care spune că știe exact ce se va întâmpla, ce joburi vor apărea, ce joburi vor fi distruse, sunt doar ipoteze. Cel mai bun lucru pe care poți să-l faci este să-ți vezi, cum ar spune Reid Hoffman, fondatorul de la LinkedIn, cu o carte foarte bună pe tema asta, The Startup of You, să vedem fiecare activitatea profesională ca un business. Noi suntem business-ul nostru în sine, chiar dacă nu avem PFA sau SRL încă, e, o carieră care tu trebuie să ai grijă de ea și poți să avea grijă de ea nefiind, cum să zic, cu toate ouăle în coșul jobului full-time. Asta pentru mine a fost lucru pe care îl pun în practică în ziua de astăzi, având un job full-time, unul part-time și propriul business, constant permutând între lucruri pentru a rămâne relevant într-o lume care se schimbă, cum am zis, foarte repede și în care, repet, nu ai cum să prezici ce va fi. Ultimul element care cred că trebuie să-l subliniez e de a investi, de a avea bani puși nu doar într-un apartament care poate e varianta cea mai comună în România, ci și în piața de capital, poate o mică poziție în cryptocurrencies. Eu investesc și în artă, care iarăși e o încă întrebare interesantă care mi-e adresată. Vor mai fi autori, vor mai fi artiști? Clar vor fi și din perspectiva mea, iarăși doar o ipoteză, cum plătim acum pentru produse bio sau fair trade, mai mult, pentru că știm de ce plătim, vom plăti mai mult pentru un artist care compune piesa sau un sculptor care face ceva, o operă de artă, decât pentru un AI care va putea replica. Va democratiza accesul poate la artă de calitate sau la a deveni autor, cum vedem acum numărul de cărți care sunt scrise cu ajutorul AI-ului, dar lumea nu va plăti la fel de mult pentru ele, va plăti exponențial mai puțin pentru ce a scris de AI în totalitate sau cu ajutorul AI față de ceva realizat de un om care se și pricepe, evident. Deși cu o paranteză cu contemporary art, vedem ce se va întâmpla cu partea asta cu priceputul, că acolo e mai subiectivă treaba. Dar deci portfolio career și portfolio investments. Mulțumim, Tudor și David. Raluca? Cred că se leagă un pic apropo de investit, te rog. Apropo, da. Mulțumim frumos, David, pentru overview. Eu am și o misiune în direcția asta de AI Fluency în România, de a vedea cum putem și noi să devenim un hub, măcar regional, în care să putem să inovăm, să ieșim din paradigma asta de outsourcing.
Și mă întreb, ce strategie e cea mai ok pe care am putea o aborda aici în România, pe configurația asta locală, în care, conform Eurostat, adopția AI organizațională e sub 6%, cea individuală sub 20%, la nivel de digital skills basic suntem sub 30%, deci măcar să pornim laptopul, dar aminte să intrăm pe cloud și să cerem ceva coerent. Și on top of everything, oamenii așteaptă ca organizațiile să investească în ei fără să depună efort personal și am pus aici o poză de la un survey, Violent îl știe că l-am înnebunit de la revista Cariere, din care rezultă că sub 10% din oameni sunt dispuși să investească ei înșiși în dezvoltare. Ok, deci am aici mai multe perspective. Unul legat de ultimul punct, asta e o lecție, o mantră învățată la jobul de zi cu zi la Generation. Those who need training the most or the least likely to get it. Și asta e o problemă societală, pentru că de multe ori și acum în epoca AI, cine primește cel mai mult training într-o organizație? C-suite, nu neapărat angajatorul intern care începe, deși balanța ar trebui să fie un pic alta. La fel cu oamenii vulnerabile, care avem noi grijă, dacă nu am avea noi, nu existăm pentru că sistemul educațional în țările respective a dat greș. De asta ajung pe mâna noastră, că nu au reușit prin the traditional path să-și găsească un loc de muncă. Acum, ce ar putea face România? Mi se pare că multe lucruri sunt de făcut, dar o idee la care am lucrat de ceva vreme și cumva am tot tatonat cu ideea asta cu anumiți miniștri din diverse mandate și cu anumite persoane care au rămas un pic mai mult în administrația prezidențială decât președinții, să zicem așa, ai țării, era ideea de a avea în sfârșit o discuție concretă de brand de țară, pe care noi n-am avut-o cu adevărat, decât dacă ne amintim cu toți așa, cu un pic așa să fiu sarcastic, cu acea frunzuliță din perioada când era doamna Udrea ministra turismului, de atunci nu au prea fost discuții mai concrete și până acolo am ajuns. Noi avem multe de învățat de la țări mai mici, chiar decât noi, care au reușit să construiască un fel de brand de țară, pe partea asta digital mai ales, și tot timpul o să mă duc cu gândul la Estonia, care deși nu e atât de digital nation cum pretinde, cum știm cu toții care am fost acolo, deși e grozav pentru they're punching above their weight, but it's not as good as they're selling it, dar au atras multe investiții și oportunități prin faptul că au avut o idee clară pe care de la oamenii de business la oamenii din public sector au marșat ani la rând până când a devenit un adevăr. Fake it till you make it. Și cam asta e acum. Estonia văzută ca Digital Nation of Europe pe partea de public sector. Noi avem o oportunitate grozavă care nu e, și asta e, știi, you hopefully not first heard it here, but please use it and help make this a reality. Cyber security. Deci, pe cyber e zona în care nu suntem doar outsourcing, suntem chiar inovatori. Am vorbit acum 2 ani la Bucharest Cyber Security Conference și am moderat o discuție, mai bine zis, și am ajuns șansa să cunosc nu doar oameni de la Bitdefender, care știam că sunt în țară și fac o treabă bună, dar și oameni de la CrowdStrike, una dintre cele mai inovative companii de cyber security care folosește AI și au fost printre primii care au avut o soluție AI-powered în zona aceasta, care au R&D în România, Research and Development, deci n-au venit numai să trimită outsourcing team. E un talent care există acolo. Avem la Poli, la universitate, la ASEA, acel program de cibernetică era pe vremuri, sau cum se numea. Deci e un talent pipeline, sunt companii acolo, avem o agenție europeană de resort, dar nu avem încă, din păcate, voința politică sau măcar cunoașterea, cred că și acolo e o problemă, de a nu face aceeași greșeală pe care o face Europa, să ne împrăștiem energiile și resursele pe multe pariere, când de fapt avem una și bună pe care am putea face mult mai mult ca să creștem cu ocazia asta și nivelul de competențe DESI, că și partea de cyber security e o competență digitală, și DESI, care e unul dintre indicele Comisiei Europene care analizează nivelul de digitalizare a unei țări, care constant ne plasează pe nu ultimul loc, că norocul nostru e că avem pe bulgari la graniță și avem aproape în clasamente de genul ăsta, dar un efort masiv pe cyber security, mai ales în epoca asta în care trăim cu dezinformare, cu fake calls care primesc, nu știu, părinții, bunicii noștri, dar tot fel de oameni care vor să le ia datele bancare. România ar putea să fie lead pe treaba asta și e la noi în ogradă, doar că trebuie să facem ceva în sensul ăsta. Deci cam asta ar fi long story short. Let's double down on what we can actually do well și să ne pregătim serios de o mare disruption pe partea asta de IT în România, care a trăit mulți ani din BPO și IT outsourcing, pe care noi ne mințeam, sau noi, cei din
politică mai ales, că suntem inovatori. Realist vorbind, am fost cu câteva exemple de oameni grozavi, ca, nu știu, Dineș de la UiPath, ca Talpeș cu Bitdefender și alți antreprenori care au reușit pe cont propriu mai mult decât că i-a ajutat contextul sau ecosistemul, dar realist vorbind, nu avem inovație, avem doar outsourcing. Și asta în epoca în care AI-ul taie în partea asta de țări care se bazează pe cheap labor cost, ne va impacta masiv. Vedem deja în India și în Bangladesh, unde se dau afară oameni în masă pentru că și se încearcă să se adopte AI într-un ritm accelerat, pentru că doar așa mai rămân competitive un Infosys sau alte companii mari care au, cred că și în România, birouri, când clienților din SUA sau din Europa de Vest acum și-au dat seama că stai un pic, ce să mai plătesc un domn sau o doamnă din India sau din Bangladesh să facă o muncă semi-bună, când pot cam pentru aceeași sumă să fac treaba asta cu oamenii mei de aici, din birou. Și asta e o problemă care va lovi și România în următorii ani, cred eu. Scuze, m-am lungit un pic, dar e o temă sensibilă care și foarte importantă și cu care ne batem capul mulți și în țară, David. Cristina, apoi Iza, Lucian și cred că o să închidem, dacă o să mai avem timp, dacă întrebăm și răspundem rapid și cu întrebarea lui Sorin. Te rog, Cristina. Mulțumesc frumos! Bună, David, și mă bucur să te ascult. Sper ca întrebarea mea să construiască bine pe lucrurile pe care tocmai le-ai share-uit. Întrebarea mea vine un pic la nivel macro, aș spune, sau hai să spunem regional, Europa. Știu că există o strategie de data sovereignty, which is hopefully something that will also have an implementation plan. Cumva, dacă e să mă uit la cum se poziționează Europa la momentul actual printre the big players regionali și ce wealth accumulation they have și cât au investit în research and development and innovation. Tu cum crezi că, sau la ce nivel crezi că se află Europa la momentul actual? Am pierdut din start cu siguranță. Mai avem timp să catch up? Mai putem să construim ideea asta de data sovereignty, nu știu, build data centers and bring innovation at the right level ca să putem să rămânem competitivi cu celelalte regiuni. Cum vezi treaba asta? Și un mic side note legat de cyber security. Da, I agree, dar hai să fim serioși. La momentul ăsta știu că era o discuție doar la nivel teoretic să fie un European Agency pe cyber security. Dacă stau să mă gândesc de când suntem noi în Europa, noi nu avem niciun European Agency care e based în România încă. Nu știu dacă au mai avansat discuțiile la nivelul ăla, dar încă nu suntem acolo, adică e multă muncă. Îl avem asta în România, deși poate nu e atât de vizibil cât ar trebui, dar e un Cyber Agency, European Cyber Security Competence Center. Competence Center e altceva, știu de asta, dar nu e același lucru cu un European Union Agency oficial. Depinde ce faci din chestiile astea, știi că până la urmă când ai brandul de EU ajută. Eu la conferința asta din București la care am fost am rămas plăcut surprins că organizatorii au adus oameni de la Amazon, Google, nu din Europa, au adus chiar oameni din state, deci top level people. Și de ce au venit oamenii? Nu pentru că era România în perioada aia super faină, era octombrie, era frumos afară, sau că a vorbit cineva din România neapărat. Nu, era clar veniți acolo pentru faptul că această entitate europeană, asta i-a atras cel mai mult. I-am întrebat, erau și foști colegi de la Google din Europa care îi asistau pe acești șefi ai lor din state. Deci e o chestie care o putem leverage mult mai bine. Acum că e agenție sau centru, e un detaliu care îmi scapă acum. Să-ți spun la întrebare care e excelentă și iarăși am împărtășit un LinkedIn post și am multe pe tema asta pentru că îmi petrec mult timp în Europa, în Bruxelles mai ales, demistificând toată treaba asta de AI sovereignty. Încerc să sumarizez spunând faptul că sau încercând printr-o metaforă să explic situația. Deci suntem ca în liceu în care Europa e copilul nerdy care se gândește la tema de acasă și la reguli și vede în curtea școlii doi elevi care joacă fotbal și sunt foarte exciting și toată lumea vrea să fie ca ei, teoretic. Și ăștia sunt SUA și China. Asta când vine vorba de AI. Ce mi se pare mie e că foarte mult Europa face greșeala asta, că se uită la atractivitatea unor țări pe care nu doar că nu le poate ajunge din urmă pe tema asta, ci nici poate nu vrea să le ajungă din urmă, cel puțin nu în același context în care în China evident e un sistem politic care a folosit aceeași tehnologie să surveil people, iar în SUA tehnologia momentan e folosită într-un mod în care
nu beneficiază neapărat oamenii de rând la fel de mult, cât beneficiază o mână de oameni și companii care și-au crescut veniturile exponențial în ultimii ani, cumva pe spinarea populației și the gains are not well distributed în SUA. Deci cumva prima întrebare care am adresat-o decidenților europeni: is this the race we even want to join? And if it is, okay, let's do it smartly, adică nu ne concentrăm pe a crea noi frontier AI models când clar pe partea asta ni s-a dus șansa. E o chestie de ani de zile care s-au investit în Taiwan când s-a construit o TSMC, fabrică care face 80-90% of the advanced chips. Nvidia, 20 de ani au lucrat la GPUs. E foarte greu să cred că în contextul european ăsta în care nu avem Capital Markets Union, nu avem un sistem prin care să scalăm business-uri bine pus la punct, dintr-o dată să apară toate oportunitățile astea, dar avem, dacă învățăm din istorie, o mare șansă pe partea de adopție AI. Multe dintre tehnologiile din trecut, fie că vorbim de the printing press, fie că vorbim de electric light bulbs, că vine mai ușor în engleză, au fost inventate într-o țară, printing press în China, electric light bulb în Marea Britanie, dar au fost adoptate și scalate în cazul printing press în Europa, Gutenberg, dacă vă mai spune ceva, și în cazul electric light bulb, Thomas Edison în SUA. Dar cred Deci, că era și unghiul de data sovereignty, e și suveranitate. În Da, întrebarea e și- Cristinei, știi? Da. Problema cu data sovereignty e că you need also, deci cu toată legislația pe partea de data, e și faptul că you need data to train these models și momentan în Europa e foarte greu să ai access to that data if you're a startup in the LLM space. Deci data sovereignty ar trebui să meargă mână în mână cu un data homogenization, care, iarăși, Europa având legislații diferite la nivel de member states, e foarte greu când vine vorba de date să actually build a frontier AI model company în Europa. Deci cumva ce încerc să spun e că focusul ar trebui să fie pe adopția AI, chiar dacă adopția înseamnă să lucrezi cu parteneri din state care nu sunt europeni, deci sunt companii americane, dar și acolo ai de unde alege, sunt companii mai AI safety focused și singurul loc în care trebuie clar să investim mult mai mult e partea de un AI pentru partea de public utilities, pentru tot ce ține de zona de cyber în public sector, să ne asigurăm că ce e crucial to our infrastructure nu depinde de un jucător dintr-o altă țară și da, aici avem o mână de jucători importanți în zona asta de AI. Principalul ar fi Mistral AI în Franța, care e singurul model competitiv de AI care nu e la fel de bun ca the leading ones în stat, dar care e european, care ar putea fi privilegiat în discuții de public procurement, de exemplu. Deci sunt soluții pe partea asta, dar nu încercând acum să facem ce au făcut americanii și chinezii de 20 de ani. Nu, absolut. Un singur coment la ce ai spus, că poate e nevoie de clarificare aici. Nici nu mă gândesc încă la AI development. Până să ajungem acolo, ideea de bază e to actually store data and be the ones to actually decide and regulate and everything, right? Pentru că, să fim serioși, la nivelul ăsta cred că Europa are public data sau governmental data hosted outside of EU, da? Care se supun legislației. Adică, stai puțin, lasă AI până să ajungem acolo. Noi nici măcar nu avem European kind of like companii care să provide data centers în sensul ăsta. Nu există European companies that actually offer data centers or like infra services. Da, citești un pic mai mult pe tema asta. Uite, inclusiv Microsoft a făcut un deal cu Uniunea Europeană să practic ține datele doar în Europa. Avem și noi un hyperscaler, avem un NeoCloud care e Nebius Group, care construiește data center și care e înregistrat în Amsterdam, deci teoretic ce entități lucrează cu dânsii ar putea spune că lucrează cu un data center provider european, deși dacă e să spun un pic, Nebius Group e fostul Yandex din Rusia, care s-a rebranduit. Paradoxal, acum e principalul NeoCloud provider bazat în Europa, singurul care avem aici care e cumva relevant in the bigger scheme of things. Știu că suntem la timp și mai era cred că o întrebare cel puțin și aș vrea să o abordăm dacă mai vreți, dacă aveți și voi timp. Asta vreau să te întreb, David, mai poți să stai vreo 3-4 minute ca să mai luăm? Da, cu drag. Te rog, Iza, rapid și apoi Lucian. Da, întrebarea mea era legată de zona vulnerabilă și începători. Cum facem training în așa fel încât să îi ajutăm să-și antreneze mușchii? Pentru că
modificarea asta neurobiologică duce la un attention span foarte redus și testat. Am observat că dacă a venit cineva și le-a predat, nu știu, 60 de topicuri în 45 de minute, au fost mult mai interactivi și mult mai impactați decât dacă stai focusat pe un topic, nu știu, 10-15 minute. Cum îi ajut să antreneze totuși mușchii aceia care nu iau, tocmai datorită scraping the surface? Exact. Foarte pe scurt, eu folosesc mult în viața de zi cu zi Google, Gemini și Perplexity ca my go-to AI-related tools, din mai multe motive. Ideea e că Google Gemini știu că are opțiunea asta și dacă nu mă înșel și ChatGPT, pe Gemini se numește GEMS, de a cumva crea o conversație specială cu un AI care în cazul GEMS, unul dintre GEMS, dintre bijuterii, e de career guide sau de coach. Și asta cumva, dacă învățăm tinerii să folosească mai mult varianta aceasta, de exemplu, nu vor mai primi răspunsuri la toate întrebările, ci ca și un coach care știe ce face, AI-ul te ajută cumva să vii tu cu propriul răspuns. Dar din vari motive, niciuna dintre companiile mari de tech nu face foarte evidente aceste feature-uri, de multe ori ajung să fie pierdute cumva în interfață. Deci asta e o soluție care mi se pare untapped sau underused. Iar cealaltă, cumva întrebarea era, cum putem antrena cogniția? Ce am primit ca advice de la profesori care sunt pro using AI la clasă și sunt cumva au găsit o variantă, măcar pe partea de class assessment, cum să folosească AI și să fie ok ca studenții să folosească, e că îi roagă să share-uiască înainte să prezinte o lucrare cum au folosit AI-ul, deci Fred-ul să vadă profesorul respectiv că nu e doar întrebare, răspuns, copy-paste, că e un thread acolo, e un exchange. Și doi, să fie capabil să explice de ce a folosit AI-ul și cumva în ce context. Deci cumva cum i-a ajutat. Să pușuiască cu treaba asta un pic gândirea lor critică, să gândească, ok, am folosit acum pentru că simțeam că nu știu destul de bine ceva sau altceva. Asta ar fi încă o soluție, că altfel e foarte mult riscul doar de copy-paste care îl vedem deja în assessment-uri și în teme care sunt doar scrise. Acum ar trebui să fie elementul și de prezentarea lor introdus un pic mai mult și de sharing de conversation cu AI, să vadă profesorul care a fost nivelul de profunzime atins. Bun, mulțumim. Și ultima întrebare, Lucian. Ai rămas cu mâna ridicată acolo. Vă mulțumesc. Pe scurt, ca să încheiem, îngrijorarea mea este destul de concretă. Care sunt șansele ca aceste modele să fie heavy subsidized și ca open source să nu catch up, astfel încât, de exemplu, eu, ca heavy tech user, acum dacă mi iei tool-ul ăsta sau mi-l scumpești, să zic, de 10 ori, hai să zic că e acceptabil, dar mi-l scumpești foarte mult, efectiv îmi tai o mână. Și care sunt șansele reale pentru asta să se întâmple? Șansele reale sunt următoarele. Dacă pot să vă recomand o singură chestie care să o citiți weekendul ăsta, nu o carte, e o lucrare scrisă de un fost researcher la OpenAI, Situational Awareness. E o lucrare scrisă în 2024 care încă arată că a fost foarte prescient, tot cumva cunoscător tipul respectiv. Și ce spunea dânsul foarte bine, că open source e încă în viață pentru că nu avem încă acele modele care sunt quote-unquote AGI sau foarte periculoase. Deja vedem cu Project Mythos ce s-a întâmplat. Au fost invitate să folosească tool-ul și pentru a-și acoperi patch-urile de securitate o mână de companii din state doar și asta, odată ce modele se dezvoltă, closed source e foarte probabil să aibă câștig de cauză și nu doar câștig de cauză, ci să fie preferențiate anumite companii, anumite țări care să folosească ultimele modele și nu altele. De exemplu, Anthropic, dacă nu mă înșel, a fost o știre săptămâna asta, Anthropic a refuzat să dea acces Europei Project Mythos. Deci cumva, și caut știrea respectivă, mi s-a părut fascinant să vedem cum se joacă acest rol, această bătălie între SUA și Europa și la nivel de Anthropic, care teoretic era una dintre mai AI safety focused labs. Între timp, Mistral AI vrea să creeze un propriu Mythos, dar care iarăși va fi doar disponibil în Europa, nu și în Africa sau poate în sud-estul Asiei, unde nu e China influentă. Deci, open source încă e, doar că e foarte mult în China, nu acum companiile chineze sunt în top, dar eu văd chiar și open source să fie la risc în contextul unor modele foarte capabile, care dintr-o dată nu vor mai fi open source, pentru că nici compania, nici țara care găzduiește compania respectivă nu va vrea să dea acces acelei tehnologii
publicului larg, să zic așa. Deci e posibil să se întâmple și așa ceva și în contextul ăsta autorul Situational Awareness a spus că am putea ajunge, take it with a pinch of salt, într-o situație de Project Manhattan, în care dacă o companie ca Anthropic anunță că am dezvoltat ceva foarte periculos, we have to do something, e posibil să fie naționalizat acel startup sau să fie pur și simplu adus mult mai aproape de entitățile de resort care se ocupă cu așa ceva, NSA în SUA, pentru a se asigura că nu scapă nimic ca secrete, ca weights de la modele, greutățile modelelor tradus pe română, pentru că în momentul de față e un mare risc de contraspionaj. China a încercat chiar să fure de la Google Gemini printr-un researcher the weights of the models de la Gemini, cu un an a fost prins la graniță. Deci deja e problema cu open source și closed source e mult mai mare decât poate de multe ori vedem în presă. Și eu o văd cu câștig de cauză către closed source, din păcate, datorită elementului ăsta geopolitic de cursă în spate. Mulțumim tare mult, David. Cred că ne-am luat cu toții multe notițe. Vă reamintesc că puteți să dați safe chat dacă n-ați apucat să deschideți toate linkurile. Da, foarte... Un anunț, dacă pot, înainte să fug, că trebuie să fug, dau cursul acesta pe care vi-l recomand tuturor. E un curs gratuit de AGI Strategy, deci nu am niciun câștig că aplicați, că nu aplicați. Ideea e că e unul dintre cursurile care vă ajută într-un mod mult mai structurat, că am avea timp, eu sunt unul dintre facilitatori, am avea timp mai mult pentru a intra pe fiecare subiect mult mai aprofundat decât am avut acum o oră. Și da, e printre cursurile care le recomand cu căldură pentru a deveni mai situational aware, că cu asta am început, pe tema AI, pentru că ăsta va fi un competitive advantage. Informația și the power of information is still there. It's the question how we use it correctly. Nice. Mulțumim, David, și o să trimit și ca follow-up în newsletter cursul. Apropo de mai mult spațiu. Acum am mers așa pe repede înainte, o oră și un pic. Vă mulțumim tuturor. Aceasta a fost o nouă întâlnire din seria de gândire strategică. Stay tuned for more și o să fac follow-up. Dacă n-ați apucat încă să vă conectați cu David, o să pun pe newsletter și adresa ta de LinkedIn, David, și câteva din cele multe linkuri de pe chat. Ok. Și încă o resursă, Windfall Trust. Alright. Bine, enjoy și să ne revedem cu bine, David, și când mai ești prin țară. Cu mare drag. See you. La revedere! Ciao.